De ce există suferință în lumea aceasta? De ce există necaz? De ce vedem în jurul nostru familii destrămate? De ce vedem copii abandonați? De ce vedem mame care își părăsesc căminul? De ce vedem în jurul nostru moarte? De ce sunt în jurul nostru atâția oameni care plâng? De ce există în lumea aceasta atâta necaz? Scriptura ne învață că suferința este o consecință a păcatului, că odată intrat păcatul în lume, păcatul a adus cu el moartea și moartea a trecut asupra tuturor oamenilor din pricină că toți au păcătuit. Am fost izbăviți de pedeapsa păcatului, am fost izbăviți de puterea păcatului, însă nu am fost izbăviți de prezența păcatului. Da, păcatul a fost înfrânt, pedeapsa păcatului, puterea păcatului, însă el este încă prezent. Nu vom fi izbăviți de prezența lui decât atunci când vom fi strămutați în împărăția cerului, atunci când vom fi luați împreună cu Hristos să trăim o viață nouă împreună cu El. Lupta împotriva păcatului nu s-a încheiat. Ea continuă în fiecare zi. Este o luptă împotriva eului, împotriva ambițiilor personale, împotriva mândriei. O luptă continuă. Dacă ne uităm la viața oamenilor atunci când trec prin suferință, vom observa și vom vedea cât de mare este credința lor în Dumnezeu. Pentru că unii în suferință, în necaz, se îndepărtează de Domnul, iar alții, în suferință și în strâmtorare, îl iubesc și mai mult pe Dumnezeu. În suferință, cei din jur trebuie să ne vadă Dumnezeul, pentru că așa cum spunea cineva, dacă nu-L văd, înseamnă că nu avem niciunul. În suferință, credința noastră trebuie să fie mai vizibilă. În suferință, prin viața noastră, Hristos trebuie să strălucească mai mult. Tot ceea ce Dumnezeu îngăduie în viața noastră are scopul de a forma caracterul, de a ne întări credința și de a ne pregăti pe fiecare dintre noi pentru acel loc glorios și desăvârșit pe care însuși Iisus Hristos s-a dus să îl pregătească. Versurile unei cântări spun atât de frumos legat de subiectul acesta: Domnul Iisus te va cunoaște în suferință, nu în belșug. Căci mulți au stat cu El la mese, dar prea puțini au tras la joc. Biserica este un trup, iar Hristos este capul bisericii. Esența Evangheliei este Hristos. Totul este despre Hristos. Totul este despre El. În jurul Lui ne-am adunat și pentru că El a murit și a înviat, noi avem dreptul să ne numim astăzi copii ai Lui Dumnezeu. Formarea bisericii este o dovadă a faptului că El a murit pentru noi și că a înviat și este viu în vecii vecilor. Biserica se fundamentează pe lucrarea Domnului Iisus Hristos, pe jertfa Lui, pe suferințele Lui și mai apoi pe faptul că El a înviat și este viu în vecii vecilor. Biserica se adună în ziua întâia săptămânii în celebrarea a ceea ce înseamnă învierea glorioasă a Domnului Iisus Hristos din morți. Și ne spune că ochii Lui sunt ca para focului. Imaginea aceasta pe care Ioan o aduce înaintea noastră și detaliul acesta pe care îl prezintă ne arată că ochii Domnului Iisus Hristos văd mai mult decât vedem noi. Fiecare avem abilitatea de a vedea până într-un anumit punct, însă Hristos vede dincolo de ceea ce noi putem vedea. Singurul care cunoaște lăuntrul nostru, care vede gândurile noastre, care cunoaște inima noastră, care cunoaște cel mai tainic loc al ființei noastre este Dumnezeu. El, așa cum spune David, ne cunoaște în întregime, nici măcar nu ne ajunge cuvântul pe limbă și El îl și cunoaște întru totul, pentru că El este Cel ce ne-a creat, El este Cel ce ne-a întocmit și ochii Lui sunt ca para focului. Imaginea aceasta pe care Ioan o aduce înaintea noastră este o imagine care ne arată că Domnul Iisus Hristos e Cel ce curăță biserica. Lecția aceasta sau secvența aceasta prezentată de Matei aici, de Evanghelistul Matei, ne arată că Domnul Iisus Hristos este Cel care poate să sfințească și viețile noastre. Asemenea acelui templu care a fost desacralizat, de multe ori viața noastră poate fi murdară.
De multe ori în viața noastră facem lucruri pe care Dumnezeu nu ne îngăduie să le facem. De multe ori există în viața noastră lucruri care ne întinează, care îl întristează pe Dumnezeu și păcătuim și ne facem vinovați înaintea lui Dumnezeu. Apostolul Pavel ne spune că trupul nostru este templul Duhului Sfânt și că Dumnezeu locuiește în noi, iar noi nu mai suntem ai noștri. Biserica lui Hristos, copiii lui Dumnezeu, au fost cumpărați cu un preț, de aceea cuvântul ne spune în 1 Corinteni capitolul 6: proslăviți dar pe Dumnezeu prin trupul vostru și prin Duhul vostru care sunt ale lui Dumnezeu. Suntem chemați așadar și noi în calitate de copiii Lui să-L proslăvim pe El prin viața noastră și dacă în noi, dacă în viața noastră există lucruri murdare, aș vrea să înțelegem în această zi că doar Domnul Iisus Hristos, doar sângele Lui, spune Scriptura, ne poate spăla de orice păcat. În ajunul sărbătorii, fiecare evreu avea datoria să scoată afară din casă tot aluatul. Apoi el se ducea la albia de pâine și curăța orice aluat. Orice urmă de aluat era dat afară. Cerceta mai apoi întreaga locuință sub lumina candelei până când se convingea că nu a mai rămas niciun aluat în casa lui. După aceea, ridica mâinile spre Dumnezeu și zicea: O, Doamne Dumnezeule, am aruncat afară din casa mea orice urmă de aluat și dacă a mai rămas vreun aluat de care nu știu, și pe acela îl scot afară din toată inima. Imaginea aceasta simbolizează dezlipirea de tot ce este rău. Este o acțiune la care e chemat fiecare credincios care dorește să sărbătorească așa cum se cuvine această sărbătoare. Pentru că sărbătoarea Paștelui este o sărbătoare a curăției. Este o sărbătoare în care Dumnezeu ne cheamă pe fiecare dintre noi să prăznuim în sfințenie. Și a Mielului să fie slava, cinstea, stăpânirea, măreția și gloria mai înainte de toți vecii și acum și în veci. Vrednic este Mielul care a fost junghiat să primească slava. Vrednic este Cel ce a suferit pentru noi să primească cinstea și să fie înălțat în mijlocul bisericii sale. El este înălțat acum în slavă, dar El conduce biserica într-un mod suveran. Prin cei pe care i-a rânduit mai apoi să slujească biserica, Domnul Iisus Hristos nu și-a abandonat biserica, ci Domnul Iisus Hristos veghează asupra copiilor săi în fiecare zi. Promisiunea Lui răsună mereu și mereu în urechile noastre, în mintea și în inima noastră: iată că eu voi fi cu voi în toate zilele până la sfârșitul veacului. Biserica lui Hristos așadar și toți cei ce urmează pe El sunt o dovadă vie a faptului că El a înviat și este viu în vecii vecilor. El locuiește în noi. El este Cel ce a transformat, a schimbat radical viața noastră, a produs în noi nașterea din nou, iar noi toți cei ce ne numim copiii Lui îl urmăm pe El cu credincioșie. Astăzi El este înălțat în slavă, însă promisiunea Scripturii este că Cel ce a venit pe pământ să sufere pentru noi, Cel ce a suferit și a înviat, Cel ce s-a înălțat va reveni a doua oară să-și ia biserica împreună cu El în slavă. Și Duhul și mireasa zic vino și Cel ce aude să zică vino. Amin. Vino, Doamne Iisuse.